Frumoși mei Capricorni, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna mai. Cum vom face această etalare? Vom scoate 3 mesaje din acest set de oracol și cu acest set de cărți vom scoate clarificări, explicații, sfaturi, ce vor să iasă, nu știu, vom vedea. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă anunț că, așa cum v-am spus data trecută, că voi deschide un canal strict de tematici astrologice. Ei bine, acest canal a fost deschis, există materiale, canalul se numește pe YouTube, îl găsiți sub numele de Logica Astrelor 26, pentru că s-a născut în anul 2026. Bineînțeles, celălalt canal, Fără Mască, în paralel cu viața pe YouTube, îl găsiți, bineînțeles, dacă sunteți interesați de subiecte diferite față de tarot. Cei care mă vedeți pe TikTok, materialele astrologice vor rămâne pe canalul de tarot, dar există un alt canal care are legătură cu, nu știu, în care vorbesc despre tematici, aceste tematici legate de viață, în general, spiritualitate, în fine, am dezbătut anumite subiecte. Acel canal pe TikTok este sub numele de Fără Mască 26, că și el s-a născut tot în 2026, așadar, pe TikTok găsiți acele canale, acel canal și pe YouTube rămân aceste 3 canale. Vă las în descriere link-urile și așa e mai ușor pentru toată lumea. Bun, hai să vedem care e treaba, care sunt mesajele bonus pentru luna mai, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Capricorn. De acum înainte ne vom vedea așa, cu 2 materiale pe lună pe canalul de tarot, 2 materiale pe lună pe canalul de psihologie și 2 materiale pe lună pe canalul de astrologie, sau poate în astrologie mai multe, depinde de evenimentele care se întâmplă în fiecare lună pe cer. Vom scoate mesajele cu fața în jos, da? Nu le vom vedea și le vom lua unul câte unul la purificat când le vine rândul. Primul mesaj, al doilea mesaj, al treilea mesaj și la capătul cărților avem intuiție. Ok, poate că aici mesajul intuiție poate veni sau mă rog, poate spune activează-ți intuiția sau fii foarte atent la ce îți spune intuiția ta în această perioadă, dragă Capricorn. Sau poate îți spune ascultă-ți intuiția mai mult, pentru că Capricornul este un semn de pământ, este foarte terenal, este foarte realist și poate că de foarte multe ori cădem în această realitate prea mult, dar nu ținem cont și de ce ne transmite întregul organism, da? Prin alte medii. Primul mesaj, wow, manipulare, aici avem diavolul. Acum, hai să vedem la ce se referă, ca să încercăm să dezlușim și să nu, ok. 6 de spade a sărit și cavaler de băte. Acum, ori îți spune, fii atent, pentru că aici avem un mesaj de intuiție, fii atent la anumite nu știu dacă neapărat persoane, poate să fie persoane, dar aici când vorbim despre diavol, vorbim despre manipulare, da? Mesajul este doar despre manipulare, însă diavolul înseamnă foarte multe alte lucruri. Ideea este că dacă rămânem doar la mesajul de manipulare, fii foarte atent în această perioadă la tot ceea ce tu percepi, intuiești că ar fi manipulare sau autosabotaj, pentru că și noi putem să ne manipulăm singuri, da? Să ne zicem anumite lucruri singuri și să nu facem cu adevărat ceea ce ne dorim de fapt să facem. Și aici explicația este acest cavaler de bâte și 6 de spade. Putem să spunem că unii dintre voi probabil că aveți ceva vreme de când vă tot treceți printr-o situație, hai să o numim agitată, da? Ori voi sunteți agitați. Aici avem
o stare de agitație. Această stare de agitație ori este, insist, voi vă induceți o stare de agitație pentru că vă lăsați mintea să tragă toate ițele și să interpreteze ce vrea și de-aia vorbim despre un autosabotaj. Ori aici sunteți agitați din alte cauze exterioare în care voi nu vedeți că de fapt sunteți, nu că nu vedeți, poate nu percepeți ca fiind manipulare, da? Poate există persoane în jurul vostru care încearcă să vă prostească, să vă mintă, să vă manipuleze, să vă inducă în eroare, de ce nu? Și aici e ca și cum vi se spune ia atitudine, da? Tu simți anumite lucruri și nu le bagi în seamă. Ia atitudine dacă e vorba despre evenimente sau persoane din exteriorul tău care încearcă să te inducă în eroare, să te păcălească sau să te ducă cu preșul. Aici e vorba despre ia atitudine, fii și tu un pic mai țăvnos, pune limite sau îndepărtează-te de persoanele astea care te agită sau îți agită viața. Da? Cam asta ar fi imaginea. Următorul mesaj este pierderea puterii. Foarte interesant. Hai să vedem de ce. Pași de cupe. Avem foarte multă vulnerabilitate aici, emoțională. Și cavaler de spade. Aici sfatul este, dragă Capricorn, va trebui să te înfurii și să fii, cum spun, să știi să pui piciorul în prag. Tu, dacă ți-ai pierdut puterea, da, este pentru că e cineva important pentru tine. Adică tu dacă te lași manipulat de cineva, te lași manipulat de cineva pe care îl iubești. Sau, mă rog, pentru care ai sentimente, că poate să fie un copil, atenție. Te manipulează copilul cum vrea mușchiul lui, face, nu știu, da? Face ce vrea, când vrea, vine la ce oră vrea acasă și aici tu trebuie să pui piciorul în prag. Aici nu e vorba despre a pune piciorul în prag, să te înfuri și să faci mare scandal și să dai cu pumnul în masă că tu ești părintele și că bla bla bla. Nu, aici e vorba de a pune niște limite. Noi ca părinți, acum pentru cei care sunteți părinți, dacă nu sunteți părinți, poate să fie vorba despre un prieten, da? Sau o persoană către care tu ai așa, nu știu, niște sentimente, nu de iubire neapărat. Ai o afinitate cu persoana aia și îi dai voie să te prostească cu anumite lucruri. Iar aici vorba despre asta. Nu e... Când suntem vulnerabili, hai să trec la ideea cu părinții, e normal să fim vulnerabili când e vorba despre copiii noștri, nu? E normal, pentru că iubim, sunt copiii noștri. Așa că, în momentul în care ajungem să vedem că acceptăm să fim prostiți de copiii noștri, nu că nu știm, ne facem că nu vedem anumite prostii sau anumite lucruri pe care le face sau anumite mișmașuri sau încercări de a ne manipula și așa mai departe. Noi avem o experiență de viață ca părinți. Că facem pe proști, asta e partea a doua. Dar în momentul în care tu vezi că se duce la extremă această manipulare sau minciună, da? Că diavolul vine cu minciună, te minte, te manipulează emoțional, nu știu. Și când tu începi să simți, că aici avem bâta, e intuiție, insist, în momentul în care tu începi să simți o stare emoțională de agitație, să zicem, sau de nervi, că aici putem să vorbim și de nervi. Băi, mă enervează copilul ăsta pentru că îl văd că încearcă să mă prostească și așa mai departe și totuși nu faci nimic, nu treci la acțiune. Este posibil pentru unii dintre voi să deschideți un război, da? Aici sfatul este, nu trebuie să deschizi un război, trebuie să știi să-ți pui copilul la locul lui, să-i spui până aici ți-a mers, nu cu vorbe dure sau cu bătaie sau cu, nu știu, alte tertipuri părintești, dar e ca și cum, ok, pe stai, tu mă faci pe mine, adică eu sunt copil aici sau sunt părintele?
mă iei pe mine de, nu sunt prietenul tău, nu sunt, da? Deci aici eu sunt ăla care comandă între ghilimele, eu sunt responsabilul, eu sunt adultul. Nu mă prostești tu cum vrei tu și așa mai departe. Și aici îi pui niște reguli și niște norme pentru că de-aia ești Capricorn și te ocupi cu regulile și normele în această viață arhetipală, da? A zodiacului. Deci aici e vorba despre a ști să pui limite aceluia care i-ai dat voie într-un fel sau altul să te calce, să te prostească într-atât încât să te aducă pe tine la vulnerabilitate, da? Și să nu pui piciorul în prag, că n-ai pus piciorul în prag când trebuia, îmi vine să zic așa, un mesaj, dar nu are importanță, important e că acum, dacă tu ai văzut, insist, nu neapărat că e vorba despre copii, poate să fie vorba despre un prieten drag ție, cineva cu care te împași foarte bine, un partener de viață, poate să fie oricine. Nu te mai lăsa manipulat și prostit și mințit și nici nu, hai să zicem așa, din iubire, din sacrificiu. E un soi de sacrificiu emoțional care nu are sens, dragă Capricorn. Acum, dacă e vorba despre un autosabotaj, ce să zic, autosabotajul întotdeauna este către noi, că de-aia se numește auto, da? Sabotaj. Dacă eu am trecut printr-o perioadă agitată în ultima perioadă, da? Mă rog, ultima perioadă a fost agitată. Agitată, am încercat să fac anumite lucruri, să ies din această stare de agitație, am încercat să rezolv niște lucruri care erau legate de, nu știu, emoționalitatea mea. Poate unii dintre voi ați făcut acțiuni în care să rezolvați anumite lucruri emoționale, poate traume, poate, nu știu, alte gânduri destructive, habar n-am. Poate unii dintre voi ați făcut aceste eforturi, dar pare că rezultatele nu se văd. Aici e ca și cum se spune luptă pentru tine, pentru bunăstarea ta emoțională, nu te mai lăsa influențat de, nu știu, aici ego poate să fie diavolul, știți foarte bine că pentru, mă rog, în descriere, în cursul de tarot ați văzut că are această fațetă, da, diavolul de a vorbi despre ego. Dacă viața mea este agitată pentru că ego-ul meu este foarte inflamat, aici am o problemă, bineînțeles. Ego-ul nu înseamnă putere personală, nu, din contră. Ego-ul ne face din cel ce mai vulnerabil pe dinăuntru, da? Pe interior. Și aici e vorba despre a lupta pentru a lupta, îmi vine să spun, împotriva ego-ului tău, care te sabotează sau îți sabotează viața, îți sabotează relațiile, îți sabotează puterea personală. Luptă să te pui pe picioare sau luptă să te vindeci de această parte inflamată, da? De ego-ul inflamat. Poate să fie și asta. Din punct de vedere emoțional ești foarte vulnerabil, tu trebuie să lupți pentru tine, să te pui pe picioare. Acum, știți că întotdeauna pentru mine psihoterapia este calea cea mai ușoară când trăim în această stare de vulnerabilitate foarte mult și poate ego-ul nostru încearcă să ne mintă și să ne zică nu e mă, tu n-ai nicio problemă emoțională, tu ești cel mai tare, asta e calea, așa trebuie să te comporți în viața asta, trebuie să fii rece, trebuie să fii dur, trebuie să fii, da? Ego-ul nostru ne poate spune foarte multe lucruri. Putem să atacăm din vulnerabilitate emoțională, pentru că noi când nu ne simțim siguri pe noi, da? Nu există acea iubire de sine sănătoasă,
în momentul în care cineva ne zice ceva și ne atinge vulnerabilitatea emoțională, ce facem? Sărim la jugulară, atacăm. Și aici nu e despre asta. Tu luptă să te pui pe picioare într-un mod sănătos, să te vindeci de ce se întâmplă și lasă ego-ul să nu te mai inducă în eroare. Nu lasă ego-ul, luptă să-l menții tu sub control. Da? Avem forța. Hai să vedem. Forța e un mesaj foarte pozitiv. Spânzuratul. Și 10 de spade, ok. Acum, în această carte vedem că această persoană încearcă să păstreze calmitatea. Este o persoană așezată într-o poziție de lotus în care meditează și în jurul ei este un mare haos, iar ea încearcă să-și mențină calmitatea în acest haos. Da, se vede că e multă agitație în viața unora dintre voi și poate mult haos în care voi puteți să aveți, aici avem puterea, da? Forța înseamnă putere, aveți puterea, ți se spune, ai puterea să trăiești echilibrat, inclusiv în haos. Cum trăim sau cum putem să trăim echilibrați când haosul este mare, când agitația este mare, când stresul, probabil aici, da, sistemul nervos pare că este destul de activat, să zicem așa. Vedem aici imaginea spânzuratului ne arată faptul că avem nevoie de timp. Dă-ți timp, dar nu timp de stat așa doar să te gândești la cât de haotică a fost ultima perioadă sau cât de mult haos există în viața ta. Nu. Aici este vorba despre a sta pe loc, dar nu a sta degeaba. Stau și mă gândesc. Nu mă gândesc doar de ce a trebuit să fie așa, de ce mă manipulează copilul, de ce mă dezamăgește, mă trădează, mă simt rănit aici, da? E o senzație de durere foarte mare pentru unii dintre voi. Aici este, ok, privește din toate unghiurile povestea. Privește din toate unghiurile agitația, haosul, manipularea, această vulnerabilitate emoțională a ta. Pentru că vei găsi un răspuns. Vei găsi un răspuns la toată chinuiala, la toată suferința, la toată dezamăgirea și la de ce m-a trădat. M-a trădat cine o fi, că e copilul, că e prietenul, că e partenerul, nu contează. Vei găsi răspuns dacă îți dai voie să nu te mai centrezi pe haos, ci să te centrezi pe limite, pe liniște, și pe a găsi o noimă. Dă-ți timp, sfatul este dă-ți timp. Stai cu tine, stai cu situația, analizează foarte bine, spânzuratul e o carte de analiză, analizează pe toate părțile acest sentiment dureros de trădare, pentru că îl vei depăși, pentru că îl vei înțelege. Nu pot să spun altceva foarte interesant aici la voi. Aici avem pierderea puterii și aici avem putere. Ce ne face să ne pierdem puterea? Autosabotajul, după cum am spus, nepunerea limitelor celor care ne prostesc și noi știm că ne prostesc. Aici, automat, noi ne facem din ce în ce mai mici. Dar în momentul în care luăm atitudine, ne recuperăm puterea personală, ne recuperăm forța. Forța de a vedea, înțelege și accepta că
dacă noi am suferit, poate de foarte multe ori am suferit pentru că noi am dat voie celorlalți să ne facă rău. Atât și nimic mai mult, dar vom înțelege. Ajungem la concluzie. Spânzuratul întotdeauna ne duce la o concluzie. Și automat ne recuperăm încrederea în noi, încrederea în viață și așa mai departe, puterile noastre. Da? Ne vom ridica de la pământ aici. Încheiem capitolul, acceptăm că ajungem la acea concluzie și o luăm de la capăt. Ne ridicăm în picioare și vedem noi cum ne facem bine după această mare durere pe care am simțit-o. Cam asta este ideea, foarte interesant. Nu mai am altceva, dragii mei, vă pupăcesc, ne vedem pe unde vreți voi. Eu aici mă voi prezenta peste 2 săptămâni probabil. Vă pup, ceau!